divorțați, se va separa copilul de familie. Exact, Da? exact. Ca și când toate familiile din România sunt supuse la o asemenea amenințare. Dar vreau să o întreb pe doamna Firea, ce nu funcționează la legea pe care o avem acum? 2. Dacă noi citim legea, vom vedea că este un potențial de business extraordinar în Pentru această cine? lege. Pentru cine e business? Pentru primări, Așa. da, care trebuie să fie alimentați, că doar vin alegerile în 2024. Și atunci ne întrebăm unde sunt creșele, unde sunt școlile, Grădinițele. unde sunt grădinițe, Salariile profesorilor. salariile profesorilor. Deocamdată am primit ordinea de zi ieri la 2, nu mai există Nu acest PLX, însă Unde e PLX? și că a fost trimis la comisie. Deci ori nu a fost băgat pe ordinea de zi, acum e trimis la comisie pentru ce nu au spus, pentru ce amendamente sau ce să-i facă. Adică îl mai plimbă puțin pe acolo, poate uităm de el. Unde este dezbaterea publică pe acest PLX? Dacă te uiți acolo, sunt prevederi parcă scrise de o altă țară. Adică nu Așa are și sunt. nimic de a face cu situația în care Automat, cu Google Translate. corect, Da. adică ne trebuie abilități casnice. Ia spuneți-ne, doamna Abilități Firea, casnice. dumneavoastră vă faceți curat singură acasă, unde vă sunt abilitățile casnice? Eu zic să trimite niște asistenți sociali, vreo 12 luni pe la dumneavoastră să stea pe acolo prin casă să vadă ce faceți. Asta este foarte periculos. Ce vă spun, așa cum au trimis controalele, cum trimit pe caz politic controale la firme, ANAF și mai știu eu ce controale, așa vor trimite și să vadă ce faci cu copiii dacă nu ești cu minte.